În 1564, la Iași, domnitorul Alexandru Lăpușneanu pregătea o nuntă pentru pace. Boierii credincioși firilor de curte au început însă să numere pașii morții. Planul era simplu în minte, să-l prindă pe Lăpușneanu și să-i taie domnia. Dar curtea nu era o scenă fără ecou, iar zvonurile au ajuns la domnitor. În ziua nunții, Alexandru Lăpușneanu a schimbat regulile, ca și cum ar fi știut tot. Când complotiștii au încercat să treacă de rânduieli, planul lor s-a topit în grabă. Dejucarea nu a fost doar o salvare, ci o sentință rostită fără cuvinte. Iarna acelui an, Lăpușneanu a decis că tronul nu poate trăi cu umbra trădării. Cronicile păstrează imaginea unui masacru care a curmat rând pe rând rezistența boierilor. A fost o ruptură brutală între tron și boierime, schimbând pentru mult timp echilibrul puterii. În locul unei alianțe de pace a rămas lecția că intrigile pot aprinde focul răzbunării.